După perspectivitate, nici în front. Noi vă spunem bună seara și bine ați venit la Westside Christmas Market. Aici, la atelierul nostru Crăciun, copiii sunt așteptați să pășească pe drumul de poveste în lumea lui Moș Crăciun, alături de scriidușe ei, o prezăvadă, unde scriidușii au pregătit pentru voi o mulțime de activități distractive. Ce aveți de făcut este simplu. De la intrare se achiziționează un bilet la casa de bilete și cu biletul mergeți la activități. Orice activități, activități distractive, cu surprize și, bineînțeles, întâlnirea cu Moș Crăciun. Așa că vă așteptăm să veniți cu încredere aici, să vă distrați, să vă simțiți bine, să vă îndulciți și să aveți o seară magică. Sunteți minunați!